Deschiderea unei universități este unul dintre cele mai importante evenimente din viața comunității academice. Fiecare început de octombrie aduce cu el un nou an academic pentru Universitatea Aurel Leacu din Arad. O constantă care ne confirmă succesul și stabilitatea. Confirmă încredere celor care muncesc aici, celor care învață aici și celor care știu că în planurile lor de viitor pot să conteze pe universitatea noastră. Le mulțumim studenților din anul întâi și tuturor celor care au ales să învețe aici, la Universitatea Aurel Leacu din Arad. Suntem un partener de încredere pentru autoritățile locale și județene. Suntem un suport al comunității locale, pregătim profesionali la cele mai înalte standarde, viitorii profesioniști ai economiei și ai societății civile. Pentru că suntem consecvenți, pentru că suntem uniți, credem în visul nostru de a dezvolta în Arad un puternic centru universitar. Investim în oameni, investim în cercetare, investim în infrastructură. Rezultatele se văd în ascensiunea universității, în clasamentele naționale și internaționale. Suntem o instituție puternică, în plină dezvoltare, ancorată în realitatea socioeconomică a acestor timpuri și de aceea aș vrea să le mulțumesc partenerilor noștri din mediul socioeconomic, în special partenerilor de la Webasto, reprezentată aici prin doamna Sandra Lina, pentru că întotdeauna a fost alături de noi și le mulțumim. Ceilalți parteneri din mediul socioeconomic nu au reușit să ajungă, dar dumneavoastră vă mulțumim pentru că ați fost alături de noi și alături de Facultatea de Inginerie întotdeauna. Mulțumim! Pentru studenții din anul întâi, aș vrea să le spun că studenția este o experiență pe care puțin o veți repeta. Profitați de ea din plin și bucurați-vă de șansa pe care o aveți. Este o oportunitate care vă ajută să vă construiți viitorul. Aveți nevoie de tenacitate și să vă păstrați vie dorința de a vă urma visul până când acesta devine realitate. John Maxwell spunea, diferența dintre persoana care ești astăzi și cea care vei fi peste 5 ani constă în oamenii cu care îți petreci timpul și în cărțile pe care le citești. Vă doresc să aveți înțelepciunea de a face alegerile bune. Mult succes în anul universitar!